Cici pentru fata lui, de reverbul mai lung, pentru fratele mai mare, pentru domnul Viorel. Da. Pentru Roșcatul, pentru acolo. Dar ce s-aude reverbul ăsta așa? E Vermona? Zice de dea? Ce torcă? Aici torcă. Au și Cici. Da-i. Eu iubesc ca tu, frate. Mama, eu iubesc ca tu, frate. Ei mă sapă la spate. Să repetă vorbele astea de Cici, să dea Dumnezeu pentru copiii lui. Să văd ce a fost. Eu iubesc ca tu, frate. Mama, eu iubesc ca tu, frate. Ei mă sapă la spate. Ei mă sapă la spate. Ios. Vorbe adevărată de Cici. N-am vândut în viața mea, Doamne, n-am vândut pe nimeni. Mâinile n-am vândut, n-am cumpărat, pâinile și mănime n-am trădat. Și la greu i-am lăsat, Doamne. Băi, n-am vândut în viața mea, mamă, n-am vândut, n-am cumpărat și pe toți am ajutat. Și la greu i-am lăsat. Și arătănela, tocmai am dat cu Cici să dea Dumnezeu noroc. Pentru fata lui Cici, să dea Dumnezeu noroc pentru cinele lui și pentru toată familia lor.
Ia-uzi, facem pe loc cum vrei tu, tata mea. Mai Doamne, el când s-ar vedea bugătă, uită-te unde a plecat și cine l-a ajutat. Și cine l-a ajutat și încearcă să-i dea în cap. De la Roșcatul. Tăticu Cici, care n-a uitat de unde a plecat. Și nici când a fost sărac n-a trădat pe nimeni. Dar mai stau câteodată în pat. Și mă iau la întrebată. Doamne, de ce nu aduci săracul? De ce nu aduci săracul atunci când e plin sacul? Să las Doamne foarte roasă, să fie din nou cum a fost, Doamne. Hai, ne lăsau să ne dă urmele, să vedem cine l-o mai căută, că atunci când au făcut bani și pe buni și pe dușmani, le-a vorbit la toți de sus, că s-a văzut unde a ajuns, fă Doamne din nou sărac. Asta mă întreb în pată, Doamne, băi mă. Asta a fost melodia mea, urmează și Marius Olandezu, dacă mai e loc. Fac și o piesă asta frumoasă pentru viața mea, frățiorul meu mai mare, pentru Cici, pentru copiii lui, pentru familia lui toată. Melodia asta frumoasă din suflet și din toată inima, așa cum a fost și plăcerea lui, să fac și o piesă de ascultare și Dani prin sumanatul lui frățiorul nostru. Și fac și eu pofta de cum vrei.
Doriți ca să merg pe burtă, doriți ca să merg pe burtă, să ne facă viața fericită, să ne facă viața fericită. Ce îmi spune fata mea? Mai, Doamne, ce îmi spune fata mea? Să mai stau și lângă ea, să mai stau și lângă ea. Doamne, mai stai, tata, și cu mine, că nu m-am săturat de tine. Stai singur plecat prin lume. Mai de încolo de bani, te poartă printre adușumani. O, Doamne, de parte de casa ta, unde n-ai pe nimeni, ce mai plânge fata mea. Haide, Doamne, vino acasă, să ne faci viața frumoasă, să ne faci viața frumoasă. Spune Rebecca, tata, dacă ții la mine, tata, dacă ții la mine, ai mai mult grijă de tine, tata. Tata, dacă ții la mine, ai mai mult grijă de tine, că eu plâng de focul tău. Știi că e sufletul meu. Rebecca mea este mică și este cea mai iubită. Are vorbă de om mare, mă dărâmă în picioare, și când mă ia gândul mai, Doamne, și când mă ia gândul doar, îi dau repede telefon. Și când mă ia gândul doar, mi-au avionul și zbor. Ce cu foc mai vin acasă, să mă duc în tiință miroasă și să stea cu mine la masă, să facă viața frumoasă. Ce îmi spune fata mea? Stai lângă măicuța mea, plânge ziua și noaptea. Da, plânge ziua și noaptea, când plângi tu prin Anglia. Vreau să mai stai vreo 2-3 ani. Știu că vrei să faci mulți bani. Dar pe urmă să vii la noi, aici lângă copiii tăi. Fără tine n-avem valoare, fără tine n-avem valoare, fiindcă ne dai forță mare. Să rămână.
lângă copiii tăi, stai lângă copiii tăi, să nu râdă dușmanii tăi, stai mai bine în casa ta, lângă familia ta. Că-i familie frumoasă, lumea te invidiază. Ia-auzi o strupă frumoasă! Și pentru fetița lui Viorel. Andreea și Cristina. Andreea și Cristina. Auzi aici. Mă, Cristina, mă iubesc, Andreea, mă topesc. Bravo. Să-ți trăiască familie. Ia-uzi! Spune Cici. Doamne, dai câtă dată mi-au, o avut doamne cazul să nu dau. Că nu sunt tare ca un munte să suport atât de multe. Te pup, băi, bărule. Mai renegat. Ai luat o bobădălea. Și când inima mă doare, la Dumnezeu strig cu voce tare, el mereu îmi dă valoare, să rămân tot în picioare. El mereu îmi dă valoare. Să duce, să duce. El mereu îmi dă valoare. Din partea lui Viorel, să rămână fără rămân pentru copilul lui și pentru copilul Cici. Pentru noi ăștia care ne invidiază lumea. El mereu îmi dă valoare. O să rămân tot în picioare. Să rămân tot în picioare, fiindcă eu am suflet mare. Că pe toți am ajutat și la greu nu i-am lăsat. Și la greu nu i-am lăsat. Dar e Dumnezeu mi-a dat. A fost melodia lui Cici. Acum avem o melodie frumoasă dântă. Fa minor, le-a acolo tatăl pe spate. Viorele, nu ți-a cântat nimeni niciodată piesa asta care o cânt eu acum. Fii atent. Păi olandez, Olanda. Asta ne-a rămas nebun. De ce mi-ați păsat?
măsule de de ce? Că am văzut mama mea care plângea pentru mine. Mai pot timp și pentru ea aici, din a mea iubire. Să rămână toți de ce mi-a spus fata mea. Ascultă-mă, tăicuțule, rămână schimbate. Omul mi-a văzut mama mea care plângea pentru tine. Și răspunsul meu: fata mea, fata mea, tu mai mare dreptate, mai tare vorba. Oh, dar să știi ceva, că eu mi-am amatat, n-am sunat până la moarte, doar de ce-am căuci. Spune tu, au, că eu pe mine nu mă crede. Să nu văd fata plângând, o șorbăcea. O vreau să mă prind nici când, nici de mâncare văzca mea. Să-i fac frumoasa viața.
dragă Andreea, mă convins. Ține-Doamne, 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 ține. Oh, ține-Doamne, ține-Doamne, i-am crescut puterile să cresc bine, fetele. Am scăpat de supărare. Am scăpat de supărare, am scăpat de închisoare. Și când venea la Andreea, de mână cu Cristina, o loc în lua viața, Andreea și Cristina.